Și bun, care găsiți iară cu un nou episod. Episodul 6 parcă. 6 sau 7. Oricum o să vedem. Eu parcă mă duceam să-mi iau torțe și să mă duc la minat. Și eu trebuie să-mi iau lucrurile. Să-mi iau doar armura. Un turnăcop. Și o lopată. Cred că îmi va ajunge. Eu la minat o să-mi iau doar o lopată și un turnăcop. Eu iau pe ăla de bani. Și blocuri. Și blocuri. Așa. Unde ești? La tine în casă? Da. Bă, ce ți-ai făcut aici? Bă, tu nu vezi că bat la ușă. Nu mă oprie. Că trebuie să fac eu ceva aici. Hai mă, că te ajut dacă vrei. Îmi deschizi, te rog. Ok, să schizi. Îmi deschizi, eh? Unde spart bucata? Hai că o bucată la tine e 5 metri. Hello! Mersi, mi-ai deschis și mi-ai sfârșit. Ia să văd ce e pe aici. Bine. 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 Foarte bine. Acum, baba. Asta e cum eu cu aici. Asta e tare. E cu monștre să-mi iau sabia? Nu. Eu iau la mine. Da, mai bine și eu o iau. Adică n-am de ce să o iau, dar totuși să o iau. Așa, mă aștept un pic. Să până la fermă. Aștept un pic. Nu, mă dă la fermă. Unde o duci? În grădină? La fermă. Iasă. Cheia și greu crescut. Dar să nu-l furi. Nu că și eu am greu crescut, dar nu știu. Vrei să dau gust? Nu. Băi, mai repede? Eu? Nu. Nu, eu merg. Bine, stai un pic, mă aștepți? Că mă duc să iau și eu. Să văd cât am. De ce nu mă aștepți? Al lui aproape tot făcut. Ce nu mă aștept și pe mine? Ce vrei să faci? Aha, te-ai dus pe acolo, pe aici nu puteai. Nu mai mergem. Mă duc.
Ia să vedem. Aici este un loc. Unde este mina? Dar este... știu unde e, dar... Vii? Vrei să te aștept? Nu. Eu sunt un maniac. Știam asta. O să vin în mașina mea. În ce mașină? Fac parcur pe cactus. Faci parcur pe cactus. Da? Și ăla face bătaie cu tine. Ce repede minez. Vrei să mai mergem în mina asta? Unde am găsit diamantele și alea? Stai. Unde am luat-o pe aici? Pe aici unde am luat-o, mi se pare. Torțe n-am luat. Cum am uitat, frate? Bine, eu o să mă duc acasă. Ce tare a fost în episodul ăla, cum am zis, mai putea ajuta? Ce faci acolo? Ce faci? Nu știu ce să-mi fac eu. Cred că o să-mi fac o mină, că tot vorbeam despre o mină în căsuța mea, dar încă n-am găsit. Și am zis că o să fac frumos căsuța, dar n-am făcut-o. Bine, este cam urât așa, dar pentru că nu porți la mine. Ca mea este frumoasă. Ai niște piatră? Sau mă duc să iau? Nu știu cum să iau. De la mine? Nu. Păi de ce? Oh, 32 piatră. Și cum îmi dam eu? 33. A, da, stai că pe mea ți-am aruncat-o. Bine, tot. Bine, cred că o să-mi ajungă 36 de bucăți. Unde este, unde este, unde este? Ia să văd. Arată mai frumos așa, ce zici? Nu? O să văd acum că sunt. Nu să baie. Eu zic că da.
Oh, deci eu cred că e mai frumos așa. Piatră decât cu lemn. Și eu o să mai fac 12 bucăți, cred că o să ajungă. Ok, au ajuns. Acolo să fac așa. Gata, și mi-am făcut și aici piatră și lemn. Și piatră și unde e pat. Vrei să-ți mai dau semințe? Da. Bine, eu o să plantez un copac. Te culci? Bine, iar nu pot să dorm. Acum... Deci acum pot să dorm, dar... Bine, eu cred că mă duc. Cred că vine la tine să iau niște coburi. Ce vrei să faci tu? Acum o să vin. Deci acum o să iau.
29. Mai trebuie până la un stack. Cred că o să-mi ajungă. Unde ești? E treaba mea. O stai. Asta nu o să fac. Și... Dar nu știu ce o să fac cu atâta cuburi. Dar o să văd. Arbuz. Am uitat la un harbuz. Adică pe apene să văd la mine. Uite, bă. Primul episod a fost tare. Am spart și eu din copac și mi-a căzut măr. Ce? Cum m-a căzut mărul? Bine, să văd de ce o să fac atâtea cobori. Dar până atunci am... Eu nu prea vorbesc că sunt concentrat. Și eu acum aș vrea să fac aici așa ceva, dar nu știu ce.
asta continuă. Opa! Ce hopa? Să blochez eu calea pe acolo. Oh, am găsit cărbune. Acum ar fi tare să găsesc și diamant. Ai avut noroc când ai găsit diamant. Tot ai avut bulan. Nu contează. Fier. Bravo. Vreau să mina care a fost de prima dată. Gata. Și aici o să fac. Așa, perfect. Tot mi-au rămas cofre, tot mi-au rămas blocuri. Știu să nu facem cofere. Și îți punem fierul la prăjit. Cât ți-ai adunat? Ce? Cât ți-ai adunat? Fier? Fier. 2 bucăți. Acum nefăcute. Eu am 28 nefăcute la mine. Nefăcute eu am 2 și făcute 25. Dar am avut un steak și ceva. Făcut. Bine, cufărul ăsta să punem. Aici o să punem piatră. Ce sunt piatră? Aici pământ. Aici o să vedem. Și acum am lemnul, pământul. Așa, piatra să vedem. Este ok.
facem o jumătate de oră. Că este 27. Bine, până atunci să mai duc, să mai iau. Nu știu să vă duc, să mai iau. Opa! Și multă piatră, mult pământ. Am s-a terminat pickaxe-ul. Tu nu mai vii acasă? Eu fac aici ceva. Atunci să mă mut eu în casa ta. Nu. Pai? Nu, că aici fac la ceva. Ceva ca și cum ar fi secret. Ca și un bunker. Așa. Este la mine. Mi-ai pus mie? Nu, aici este la mine. Eu sunt în casa mea. Eu am un bunker aici, dar... Bine, acum trebuie să mă duc să iau pământ. Iarăși piatră. Bine, că mă duc de mine. Opa. Nu trebuie, dacă îl spargem, o să facem mai frumos. Opa, mi s-a terminat și lopata. Trebuie să mă duc să mai fac. Deci, pickaxe, lopată n-am.
Cât am filmat? 32 de minute. Ohoho! Te facem iar un live? Sigur că te facem un live. Da. Deci al doilea live. O să strânești like-uri, da. Nu ne pasă. Adică putem strânge la episodul ăsta vreo 50 de like-uri, să punem așa. Nu e bine? Păi da. Și nu uitați să scrieți în comentarii care este mai bun, Andy sau Rafael. Eu zic că Rafael, el zice că Andy. Andy. Lectură de la ala. Și titlul, lectură de la ala. Este perfect titlul. Lectură. Oh, ta-da! Bine, acum o să mă duc să-mi iau și piatră. Tu ți-ai făcut ceva pe acolo? Da, mi-am făcut de pământ, de mai multe. De piatră. Dar vreau să zic, ți-ai făcut ceva frumos. Nu. Bine, trebuie să-mi iau acum. Foarte că sunt două. Opa! Uai, ce s-a transpirat acum. Oiță, Danielena. Am făcut 3 luni albă. Dar luna nu trebuie, că în 26. Dacă aș avea și mai rău. Bine, eu o să dau un pic pe monștri. O să dai. Eu sunt în siguranță. Bine, uite-o. Ți-ai făcut tare luna. Se iau oase de la scheleți. Oaie maro. Oaie neagră. Amaroie. 2 amaro. Ei, vine aici. Oaie maro. De aici. Așa. Să mă fac. O oaie gri. Duc să rotund. Hai că arde scheletele. Sper că-mi dă oase. Nu cred că am făcut ceva fain. Luna
Maro am 6 lunar pe 33. Banana, lenarule. Hai, unde ești? Un os? Iară lână gri. Face ție lână multă. Păi, da. Ce ori pe ea, zânilor? Hai să-ți dau una. Ia pe aici. Opa, trebuie să-mi iau mâncare. Că de acum las Hai că-ți dau una și... de... was named by spider. Adică ai murit. Acum trebuie să-mi iau mâncare la mine. Că o să las pe monștri. Eu nu am. Am 2 picuri veniți. Bine. Iar o oaie albă. Mersi. Un porc. Porculețele. 2 cărnițe. Vacă. Iar o oaie albă. Scuze, uiță că te-am dat prin tine. Trebuie să-mi pun mâncare la prăjit. Să mai pun lână albă. Dar stai, că mai bine mai fac un pat. Gata, am 2 paturi. Porcule. Mersi pentru carne. Uiță. Mersi. Tăiam jănule. Mai fac o lână. Cât mai bine distrug. Trebuie să-mi prăjesc. Oh, ce frumos am făcut aici. Trebuie să sunt 3 și aici 2. Așa, și să mai punem și un cufăr aici. Of, Minecraft. Oaie gri. Mersi pentru lână. Ce? O oaie Romaro s-a băgat în grădina mea. În grădinița mea înainte. Ține-o. De ce? Ține-o și pui numele Miții. Miții. Miții piții. Să rămână Miții. Iar tot timpul. o oaie gri. Chiar ar trebui să... Zombie pitic!
Mort. Marș. Ce-ai bă? Au, bă! Te omoară? Da, bă, l-am omorât. M-a omorat zombie-ul ăla. Fuge foarte repede. Iar o oaie gri. Numai câte oi și Dai și maro. mie 6 lână. De care? De care? Bine, stau albă. Și maro și gri. Voi acum. Maro voi și gri eu acum. Da, dacă mă duc în casă. Da, dacă vrei vină la mine, că nu vin la tine. E și eu. Bine, vreau să nu te moare zombie. Știu ce o să fac. Într-un cufăr, că este gol, o să-mi pun lână. Și este micuț. Lână albă am 38 de bucăți, lână maro am 10 și lână gri am 8. Acum vin. Sau poți să vii tu la mine? Hai că dau fără uște și poți să vii. Iar o oaie maro. Ce cauți tu acolo? Ai murit? Da? Cum? Hai repede, pune Andy. Stai un pic, că sunt îndoile. Aițelor. Uite, ăla e pe casă. A mea? Da. Las-o acolo, să nu dai jos. Că mă duc jos după aia. Hai că mai decât... Nu aveam eu multe, dar aveam alea de fier. Tot, că fierul mai fac eu. Și ăla și târnăcopul de diamant. Am 7. Bine, hai că vin acasă. Nu mi-e mult de ăla. Vin acasă, acum o să mai bag luna în cufăr. Și după aia să vii la mine să-ți iei albă, da? Câte bucăți să-ți trebuie? 6? Da. Bine. Vrei să faci 2 paturi? Da. Am eu 2. Nu contează. Ai 2 paturi? Da. Și eu în ce mai dorm? Îți dau un pat. Vrei? Păi tu ai zis că ai lână. Păi da. Și de ce nu-ți mai faci? Lână? Paturi? Da? Nu știu. Că nu-mi trebuie mai mult de 2. Iară lână gri și albă. Uite ce-am luat. Hop, doar, Mamă, cum să știam fără știatul doar aici. ce am mâncat și gata, a crescut. Acum și tu. Si. Una mi-a dat 3, una mi-a dat 1. Îmi trebuie lână. Nu știu de ce îmi trebuie, dar nu trebuie. Acum vin. Vino că eu sunt 2 acum. Bine, după aia, după ce mi se consumă, ar trebui să mai fac una. Foarte bun. Ok, mersi. Oitelor. Și acum vin și eu acasă. A, uite, o oaie maro și una gri iară.
O, mai pun pe asta greu și după aia vin, da? Gata. Mai e una gri în fața casei. Nu pleca, oițo. Nu pleca, deschide ușa și intră în casă. Două. Oițo. O, mersi pentru 3. Și tu, și tu, și tu. Haide. Am omorât una. De ce? De ce? Că-ți dau eu lângă... Bă, ce-ai luat? Ce-ai luat? Nimic. Mă iau. Bă, lână albă am zis, nu lână gri. Și cât ai luat? 6? Bine. Ce ai dat în mine? Cu sabii de iron. Am păcălit... Am păcălit că mi-am dat cu toporul. Hai, vrei bătaie, da? Nu. Nu mai da. Nu mai dau. Nu, ești în spatele meu. Îți iau din lucruri doar. Nu fi. Gata. Așa. Ce? Dai? O vezi mai slabă? Mai slab în joc? Așa, uiță. Scuze, uiță. O găină mi-a făcut un nou. Ce nu te dai șmecher cu sale cu șmecher? Da, mă. Vrei să-mi fac de diamant? Nu-ți faci. Nu crezi? Stai, mă. Nu crezi. Dar nu mor. Nu te omor. Decât îți dau două după cap. Deci dacă dai, iau și eu. Dă-i. Deci că nu te omor. Nici eu. Decât te mormântez. Am mai pus lână în cufăr. Așa, așa. Acum o să-mi fac eu o fermă. Ca să nu omore animalele, da? Nu. Nu, decât le dezmembrez, da? Nu. Cum să fac așa ceva? Da, cum să faci? Cum să faci așa ceva? Bine. Bine și ușor. Dacă o găină mi-a căzut în spate, în capcană, ce să-i fac eu? Ce faci? Și fii atent, că am sabie de diamant la mine. Nu da. Unde te duci? Hai, dacă vii la mine în casă. Nu omor găina. Nu mi-omor găina. Găinile. Nu, niciuna. Du-ți în apă. Că după aia nu te mai întorci. Ce vrei? Nimic. Vrei ceva? Nu. Hai, du-te. Du-te. Dau. Uite, îți dau leliac. Nu trebuie. Îți arunc leliac în apă.
Încolo. Știu că-mi pasă. Deci dacă dai mine, îți dezmembrezi tot din casă. Ai auzit? Deci, dacă faci ceva, atât spun, te sparg. Marș din casă. Uitați, lumea. Stai un pic. Bine, simțiți-l cu sabie de diamant și stau la ușă cu sabie de fier. 53. Ce? Ce faci? Ce faci? Zât. Zât că dau. Dar ce ești prost? Pleacă ca în sabie de diamant. Da, pleacă. Gata, plec, nu mai... Te las să-mi dai una cu sabia și plec, da? Da. În cap. Șmecher, bă, ești șmechere. Ce vrei? Zut. Nu mi-omoră animalele. Marș acasă. Ce? Marș acasă. Bine, stai. Deci dacă te duci la mine... Ce-mi faci? O, prost. Care să salvă ușa deschisă? Mă, deci dacă te prind în casa mea, te omor. Așa că mi-ai luat diamantele, nu mi le-ai luat. Ce ori, bă? Bă! Bă, Maruș, mor de aici. Să nu le iei. Nu le iau decât târnăcop de diamant. Decât pe ăla îl iau. Deci dacă le iei, eu nu mai filmez cu tine. Oricum. O să filmez și Mi singur. l-ai luat. Nu ți l-am luat. Bă, l-ai în mână. Nu l-am în mână, am sabia. Îl vezi? Mai fai tu așa. Ai văzut? Poc. Bă, ce-mi faci? Mamă, deci dacă ești la mine în casă, te sparg. Dar nu mai da. De ce? De ce faci? Dar nu mai da, bă. De ce ai intrat la mine în casă? Dar nu mai da. De ce ai intrat la mine în casă? Hai, afară acum. Afară ca să nu mai dau. Că nu mai merge tableta. Acolo să stai. Dar nu mai da. Ce să mai fac? Nu mai da, că nu mai am viață. Să nu mai ai. Obositule. Tu ești obosit. Hai după mine, mă, fraiere, dacă ești mecher. Nu vreau. De ce? Că ți-e frică, că ți-l dau. Da, da. Deci dacă mi-ai luat de mâncare, te sparg. Diamantele mele... Nu ți le-am luat. Sună rididi. Deci dacă mi-ai diamantele, știi că te omor. Este însă. Opa! Ați mai făcut vreun nou găinușilor. What?
Ce bine că n-am căzut în apă. Dacă cădeam în apă, acolo rămânem. Ce găinușă, te uiți de mine? Vrei să te omor? Vrei să te ajut să ieși? Hai, ieși. Mi-a căzut cu bună apă. Uite. Dacă te prind la mine în casă. Acum chiar te omor. În grădina mea mi s-au făcut. Iar cărniță. Cărniță, da cărniță. Ce faci, mă, dacă mă prinzi la casa ta? Nu, Te duci și tu la casa mea? uite ce să fac. Te duci și tu la casa mea? Da, mă duc și tu spală. Du-te, că... Că ce? Că du-te. Du-te, că du-te. Vrei să te omor? Mă, dacă mi-ai omorât animalele, deci fii atent că te omor. Oh. De ce mi-ai pus aici geam? De ce mi-ai pus geam? Să întrebi. Stai așa. Poate nu e ceva din cufăr, că te omor. Nu ți-o nimic din cufăr. Nu sparge geamul. Nu, nu. Ia să vedem ce face el. Nici ferma. Nu, nu. Atât. Ia vină, băi, șmecher. Na. Ia vină, fraiere. Ire la casă, mă duc acum și să sparg. Hai, spargi-o. Spargi-o. Te poți să-mi spargi mie casa. Mă doare în cur. Ia. Bine, deci... De ce mi-ai spart? De ce mi-ai spart? Uite fraierul. Asta am vrut să iei tu pe mine, fraiere. Că eu am o bază. Nu mă făcam sabie. Diamond, diamond, diamond. Da, da. Hai că nu faci tu parcurs ca mine.
Nu te prind, te omor. Deci nu mă fac, am toate alea la mine, nu mă omoră. A, nu te omor decât îți dau două după ce a făcut și gata. Deci dacă mă omor, nu mai joc cu tine. Dar tu mi-ai spart mie prima dată. Și tu mi-ai făcut la pământ. Nu, că tu mi-ai pus mie geam. Și că ți-am spart și tu puteai să-mi spargi casa. Nu. De ce nu lupți? Nu, că am diamantele și ele și tu mi le iei. Și? Pe aceea nu le mai am. Nu mă mai ajung fără ele. Nu. Hai vedem. Degeaba. Hai mă, luptă. Luptă-mă că și-o luptă. Dar nu mi le iei. Nu. N-ai să mergem aproape de casă. Lasă-mă să mergem aproape de casă și ne luptăm, bine? Bine. Dar să-mi bag și eu în cufăr. Ok? Nu mai! Diamantele. Na, vezi? Cred că mi-ai spart. Vrei să ți le dau? Ia zi, vrei? Bine, atunci și cu acest episod